Acatistul Sfintei Filofteia. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene ești pe toate le împlinești, vistier al bunătăților și dădătorule de viață, vină și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru sfânt numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Amin. Întru răbdarea Ta ți-ai agonisit plata Ta, fericită Filofteia. Întru ispite neîncetat răbdând, în bătăi suferind, în necazuri binevoind, pe săraci miluindu-i și pe flămânzi săturându-i, roagă-te lui Hristos Dumnezeu, bună Fecioară, să se mântuiască sufletele noastre. Ca aceea din pruncie jertfă fără prihană te-a adus lui Dumnezeu, prin fapta bună, Filofteie prefericită, celui ce din pântecele Maicii Tale te cunoștea pe tine, ceea ce te-a arătat podoaba fecioarelor și locuitoarea cămării cele de nuntă, vrednică ești de laudă. Pentru aceasta cântăm ție, bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată. Plecând acum genunchii înaintea Făcătorului tuturor și mâinile întinzându-le către cuvântul cel mai înainte de viac, iertare greșelilor noastre cerem, putere de cuvânt, luminare și pricepere minții noastre, ca să lăudăm nevoințele și vitejiile fericitei Filofteia și către dânsa să grăim cu căldură unele ca acestea. Bucură-te, Filofteia, cea din rău tată născută! Bucură-te că de mamă credincioasă ai fost crescută! Bucură-te, trandafirul răsărit din mărăcine! Bucură-te că tot timpul bun miros reverși din tine! Bucură-te că în lume ai fost blândă melușiță! Bucură-te că a ta mamă ți-a fost bună păstoriță! Bucură-te, pruncă sfântă, cu desăvârșită minte! Bucură-te că de mică ai mers pe căile sfinte! Bucură-te că în chinuri ți-a fost totdeauna al traiul! Bucură-te că răbdarea te-a făcut să câștigi raiul! Bucură-te că necazuri suferit ai foarte multe! Bucură-te că de Domnul te-ai preamărit după moarte! Bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată! Mutându-se din viața aceasta vremelnică, binecredincioasă Maica ta, te-a lăsat pe tine la toată lipsa plinitoare și moștenitoare a faptelor ei celor bune, pe care, urmându-le, ai cântat lui Dumnezeu neîncetată cântare, Aleluia! Frică și cutremur ne cuprinde pe noi, cei întunecați la minte, că nu ne pricepem de unde vom începe a-ți aduce ție laude, Fecioară, sau care cântare îți vom cânta, sau cu ce cununte vom încoruna, dar îndrăznind pentru rugăciunile tale cele către Dumnezeu, cu inima umilită cântăm ție acestea. Bucură-te, odrăslirea cea în târnov răsărită, bucură-te cea de Domnul în rai acum răsădită,
Bucură-te, aurora cu roze strălucitoare! Bucură-te, stea cerească ce luminezi ca un soare! Bucură-te că în lume te-a hrănit cerească rază! Bucură-te că prin tine creștinii se luminează! Bucură-te că pe tine te-am câștigat bogăție! Bucură-te că povață ne-ai dat cum să urmăm ție! Bucură-te că prin tine am primit hrana cerească! Bucură-te pilda celor ce vor să se mântuiască! Bucură-te călăuza sufletelor celor drepte! Bucură-te îndreptarul fecioarelor înțelepte! Bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată! Auzind tu, fericit-o, glasul Evangheliei Domnului, care fericește pe cei milostivi, tare l-ai întipărit în inima ta și cu atâta credință l-ai primit și atâta l-ai iubit, încât cu înfocata și dumnezeiasca râvnă, aprinzându-te, cu însutite ostenel și cu sârguință multă, ai cântat lui Dumnezeu, Aliluia! Multă purtare de grijă ai avut în cugetul tău pentru săraci, fericită Filofteie, pentru că răvneai ca să nu rămână niciunul nemiluit din cei ce așteptau de la tine milostenie, niciun flământ să nu se ducă nesăturat, niciun gol neîmbrăcat, niciun mâhnit nemângâiat, pentru care, lăudându-te, cântăm ție unele ca acestea. Bucură-te, comoara milei cea-n veci nedeșertată, bucură-te, îmbrăcarea celor goi fără de plată, bucură-te, celor flămânzi, pâine bună hrănitoare, bucură-te, celor străini casă, adăpostitoare, bucură-te, izbăvitoarea celor primejduiți, bucură-te, alinare a rănii celor mâhniți, bucură-te, celor căzuți gravnică sprijinitoare, bucură-te la nevoi ferbinte folositoare, bucură-te feciorie cu milostenie însoțită, bucură-te tinerețe cu viață îmbunătățită, bucură-te mângâierea celor ce se roagă ție, bucură-te că prin moarte ai rămas de-a pururea vie, bucură-te Filofteie, fecioară prea lăudată. Văzându-te pe tine, vrăjmașul firii omenești, că te-ai apucat de lucrarea și săvârșirea faptei cele bune și mai vârtos de fapta care, fiva lăudată în ziua judecății, a socotit să te împiedice pe tine ca oarecând pe Eva în rai, dar n-a putut, căci neîncetat cântai lui Dumnezeu, Aliluia! Ca viforul s-au pornit asupra ta urâții și spurcații diavoli și ispitiri fără de număr ți-au adus, ca prin mulțimea și greutatea ispitelor să te întoarcă pe tine de la o lucrare ca aceasta. Dar tu, fericită, fiind întemeiată pe Hristos, piatra cea din capul unghiului, care i-ai sfărâmat pe ei, drepta cea vrednică, ești a te cinsti cu acestea. Bucură-te, fericită, cea de fapte bune plină, bucură-te că prin chinuri te-ai îmbrăcat cu lumină, bucură-te de sfătarea Maicii tale iubitoare, bucură-te diademă a înțeleptelor fecioare, bucură-te pruncă sfântă a Domnului următoare, bucură-te milostivă cea de săraci iubitoare, bucură-te că pe diavolul tu l-ai umplut de rușine, bucură-te că Satana a fost biruit prin tine, bucură-te că credință ai avut în Hristos tare, bucură-te că răsplată dobândit ai prin răbdare, bucură-te vitejie în trup de copil lucrată, bucură-te biruință de Duhul Sfânt insuflată, bucură-te Filofteie fecioară prea lăudată. Vifor de urgie mare a pornit tatăl tău cel întunecat la minte și împietrit la inimă, suflând cu îngroziri și cu chinuri asupra ta, fericită Filofteie, dar n-a putut să te clintească pentru că întemeiată erai pe piatra credinței, Hristos, pe care tu, prea înțeleaptă fecioară, stând lui Hristos, celui ce te întărea pe tine, ai cântat Aliluia. Cine din pământeni poate să spună cu deamănuntul chinurile tale,
cât i-ai suferit de la tatăl tău cel întunecat la cuget și de la mama ta vitregă. Și ce minte poate să priceapă răbdarea ta întru toate câte ai pătimit, drept aceea, minunându-ne de viața ta cea mai presus de fire, te lăudăm cu fericiri ca acestea. Bucură-te cea de Domnul pentru milă rânduită, bucură-te că mult ai fost de la tatăl tău chinuită, bucură-te că adesea ai fost și crunt biciuită, bucură-te că pe spate și pe obraz ai fost lovită, bucură-te căci chinul grele și bătăi ai îndurat, bucură-te că pe toate cu tărie le-ai răbdat. Bucură-te că în trup răni ca Hristos ai suferit. Bucură-te că din cale nimic nu te-a clintit. Bucură-te că în toate bucuroasă ai pătimit. Bucură-te că și viața pentru Domnul ți-ai jertfit. Bucură-te că de dânsul ești acum în cer mărită. Bucură-te că luat ai cununa nevestejită. Bucură-te, Filoftee Fecioară, prea lăudată! Când tu, prea fericită Filofteie, împărțeai hrană săracilor, atunci Satana, ca și la Iuda, a pus în mintea tatălui tău gând rău și ucigaș, căpândindu-te pe tine din loc ascuns și văzându-te hrănind flămânzii, îndată s-a umplut de drăcească mânie și a zvârlit în tine cu barda cea plugărească și, rănindu-ți piciorul, îndată ți-ai dat sufletul în mâinile lui Dumnezeu, de care, bucurându-te tare, ai cântat Aliluia. Înger s-a trimis atunci din cer ca să lumineze trupul tău cel fecioresc, muceniță Filofteie, și venind a stat nevăzut și a început a grăi către tine. Bucură-te, muceniță, cea de tatăl tău ucisă, bucură-te că, dând milă, către Domnul ești trimisă, bucură-te că răbdarea te-a suit la înălțime, bucură-te că de aproape vezi pe prea sfânta trăime, bucură-te că de Domnul ești aleasă și primită, bucură-te că de dânsul ești în rai sălășluită, bucură-te de-a pururi porți cu luminată cunună, bucură-te că în ceruri stai cu drepții împreună, bucură-te că ai parte între sfintele fecioare, bucură-te că de slavă te-ai făcut moștenitoare, bucură-te că în ceruri ești de-a pururi desfătată, bucură-te că în tot timpul de noi ești binecuvântată, bucură-te, Filofteie Fecioară, prea lăudată! Zăcând trupușorul tău cel curat pe pământ și încă sânge din piciorușul tău cel tăiat curgând, cu strălucire cerească a fost înconjurat, încât și locul cel din prejur s-a umplut de lumină. Și aceasta, văzând ticălosul și ucigașul tău tată, cu spaimă înfricoșându-se, a alergat în cetate și a spus cele ce a văzut, că nu știa întunecatul să cânte Aliluia. Alergând fecioarele dinpreună cu mamele lor la locul unde erai ucisă, ca să te vadă pe tine, fericită Filofteie, și văzând cu ochii lor strălucirea luminii care te înconjura, minunându-se întru sine, au început a te lăuda zicând: bucură-te, Filofteie, înțeleaptă și prea bună! Bucură-te că ești nouă soră scumpă și cunună! Bucură-te că în ceruri s-a proslăvit al tău nume! Bucură-te că lumină ești fecioarelor în lume! Bucură-te că la Domnul ți-a fost inima de mică! Bucură-te că iubindu-l de chinuri nu ți-a fost frică, bucură-te că spre bine mult ai fost sărguitoare, bucură-te că în toate întreci pe alte fecioare, bucură-te că pe Domnul l-ai câștigat acum mire, bucură-te că guști de acum a raiului îndulcire, bucură-te că în ceruri te avem mijlocitoare, bucură-te că la Domnul ne ești caldă rugătoare, bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată! Auzind arhiepiscopul Târnovei cele spuse de tatăl tău, îndată cu dregătorii cetății și cu tot clerul și poporul a venit la tine și, văzându-i trupul tău strălucind de lumină, cu frică au cântat lui Dumnezeu Aliluia.
tot orașul Târnovei și satele din prejur au alergat la locul ce strălucea fericită Filofteie. Și văzând minunea care s-a săvârșit întru tine, dinpreună cu arhiepiscopul, ți-au împletit cântări, zicând unele ca acestea: Bucură-te, a Târnovei laudă nestricăcioasă, bucură-te, sfânt vlăstar, din maică binecredincioasă, bucură-te, crinul frage din grădina lui Hristos, bucură-te, floare albă, cu nevestejit miros, bucură-te, chip al milei și al dragostei creștine, bucură-te, viață scurtă, înveșnicită prin mult bine, bucură-te că prin trude ești mutată între sfinte, bucură-te că guști raiul pe care l-ai dorit fierbinte, bucură-te că acolo ți-ai găsit pe Maica bună, bucură-te că te veselești cu dânsa dinpreună, bucură-te că podoabă biserica te câștigă, bucură-te că tot omul te laudă și strigă, bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată! Strânsă fiind toată mulțimea poporului împrejurul tău, cu frică s-a apropiat de tine, vrând să te ridice de la pământ, dar văzând greutatea cea mai presus de fire a trupului tău, toți s-au umplut de mirare și cu spaima au cântat lui Dumnezeu, Aleluia! Înțelegând poporul că nu ți este voia să te ridice de la pământ, cu nedumerire se uitau unii la alții, apoi, luminați fiind de sus, au început să numească toate mănăstirile și, văzând că vrei să mergi la biserica din curtea de Argeș, au început a grăiție: Bucură-te că tu însă ți-ai hotărât locuința, bucură-te că prin Domnul ți s-a împlinit dorința, bucură-te că departe s-a vestit al tău sfânt nume, bucură-te că viața ți s-a cunoscut în lume, bucură-te, fericito, tu prea scump al nostru rod, bucură-te că te așteaptă radul negru voievod, bucură-te că mergi astăzi să lucrezi în România, bucură-te că departe ți-a întins apostolia, bucură-te că poporul vine voia să-ți împlinească, bucură-te, iubitoare de țara cea românească, bucură-te că românii te-au câștigat bogăție, bucură-te că de-a pururi și noi îți vom cânta ție, bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată! Dacă s-a dat știre lui Radu Negru Vodă că vrei să vii în țara românească, cu lacrimi de bucurie a lăudat pe Dumnezeu și, luând mulțime de popor, a alergat către Dunăre într-o întâmpinare a ta și, văzându-te de mult popor petrecută, a cântat lui Dumnezeu, Aleluia! Primit a Domnul țării românești, Radu Negru Vodă, cu mare bucurie și evlavie, cinstitele și sfintele tale moaște și, lăudând pe Dumnezeu, a grăit către tine așa: Bucură-te, Filofteie, muceniță prea cinstită, bucură-te, cea de Domnul țării noastre dăruită, bucură-te, voitoarea noastră cea de prea mult bine, bucură-te că pământul ni s-a luminat prin tine, bucură-te că noi astăzi te primim ca pe un soare, bucură-te că în jurul tău vergi raze mângâietoare, bucură-te că la Argeș ți-ai ales lăcaș în lume, bucură-te că poporul îți cinstește al tău nume, bucură-te că podoabă vei fi bisericii veșnic, bucură-te frumusețea și stâlpul cel puternic, bucură-te păzitoarea credinței strămoșești, bucură-te mândră floarea grădinii românești, bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată! Făclie purtătoare de lumină te avem pe tine, fecioară Filofteie, că luminezi toată biserica din țara românească și, izvorând bună mireasmă, neîncetat reverși tămăduiri celor ce aleargă cu credință la racla sfintelor tale moaște. Pentru aceasta, lui Dumnezeu, celui ce te-a preamărit pe tine, cu neîncetate mulțumiri îi cântăm Aleluia! Având noi sfintele tale moaște, pe pământul nostru, ca pe o comoară neprețuită, ne umplem de sfințenie
și privind la dânsele ca la o lumină cerească, cu frică și cu cutremur cântăm ție acestea. Bucură-te că tu însăși ți-ai ales această țară, bucură-te că la Argeș moaștele ți se așezară. Bucură-te, Filofteie, sfânta noastră bogăție, bucură-te că mari daruri ți-a hărăzit Hristos ție, bucură-te strălucirea credinței celei creștine, bucură-te îndulcirea celor ce vin către tine, bucură-te lecuirea bolilor nenumărate, bucură-te dădătoare de puteri și sănătate, bucură-te rugătoarea cea pentru noi cu căldură, bucură-te că prin tine spre noi Domnul se îndură, bucură-te că tot omul din ajutorul ți-apucă, bucură-te că pe nimeni nu-l lași mâhnit să se ducă, bucură-te, Filofteie, Fecioară prea lăudată. Auzit am, Fecioară Filofteie, viața ta cea dumnezeiască, văzut am și minunile tale și îndulcindu-ne de facerile tale de bine, ce arăți nouă în toate zilele, credem și îndrăznirii tale către Dumnezeu, drept aceea, lui Hristos, celui ce te-a preamărit pe tine, din inimă îi cântăm Aleluia. Lăudăm nevoințele tale, Filofteie Fecioară, cinstim patimile, mărim îndelungă răbdarea ta, fericim sfântul tău sfârșit, cântăm bărbăția ta cea neînvinsă, ce s-a arătat în trupul tău cel tinerel și crud, și privind toate ostenelele vieții tale, care te-au preamărit pe pământ și în cer, unde acum locuiești, te rugăm, fă pomenire și de noi, cei ce alergăm la racla sfintelor tale moaște, ca izbăvindu-ne de toată nevoia și împărăției cerurilor, făcându-ne părtași, să te lăudăm pe tine, grăind unele ca acestea. Bucură-te cea la Târnov în Bulgaria sfințită, bucură-te cea de ceruri românilor dăruită, bucură-te că acum locuiești la înălțime, bucură-te că în lume săvârșești minuni mulțime, bucură-te că stai veșnic între cetele mărite, bucură-te că prin tine mila Domnului ne trimite, bucură-te că vezi fața ziditorului a toate, bucură-te că prin tine din primejdii îl ne scoate, bucură-te că solia ta are trecere la Domnul, bucură-te că ți-ascultă rugile pentru tot omul, bucură-te că ești nouă ajutor într-o primejdii, bucură-te că pe tine te avem stâlp al nădejdii, bucură-te, Filofteie, Fecioară prea lăudată. O, întru tot lăudată și mult milostivă muceniță Filofteia, primind mulțumirea noastră cea săracă și această puțină rugăciune de acum, de toate relele ne păzește, pace lumii mijlocește, de vrăjmașii cei văzuți și nevăzuți ne mântuiește și ne apără pe noi de veșnica osândă, ca dinpreună cu tine lui Hristos Dumnezeu să-i cântăm Aleluia. O, întru tot lăudată și mult milostivă muceniță Filofteia, primind mulțumirea noastră cea săracă și această puțină rugăciune de acum, de toate relele ne păzește, pace lumii mijlocește, de vrăjmașii cei văzuți și nevăzuți ne mântuiește și ne apără pe noi de veșnica osândă, ca dinpreună cu tine, lui Hristos Dumnezeu să-i cântăm Aleluia. O, întru tot lăudată și mult milostivă muceniță Filofteie, primind mulțumirea noastră cea săracă și această puțină rugăciune de acum, de toate relele ne păzește, pace lumii mijlocește, de vrăjmașii cei văzuți și nevăzuți ne mântuiește și ne apără pe noi de veșnica osândă, ca dinpreună cu tine lui Hristos Dumnezeu să-i cântăm Aleluia, aleluia, aleluia. Plecând acum genunchii înaintea Făcătorului tuturor și mâinile întinzându-le către cuvântul cel mai înainte de viac, iertare greșalilor noastre cerem, putere de cuvânt, luminare și pricepere minții noastre,
ca să lăudăm nevoințele și vitejiile fericitei Filofteia și către dânsa să grăim cu căldură unele ca acestea. Bucură-te, Filofteia, cea din răutată născută, bucură-te că de mamă credincioasă ai fost crescută, bucură-te, trandafirul răsădit din mărăcine, bucură-te că tot timpul bun miros reverși din tine, bucură-te că în lume ai fost blândă melușiță, bucură-te că a ta mamă ți-a fost bună păstoriță, bucură-te, pruncă sfântă cu desăvârșită minte, bucură-te că de mică ai mers pe căile sfinte, bucură-te că în chinuri ți-a fost totdeauna traiul, bucură-te că răbdarea te-a făcut să câștigi raiul, bucură-te că necazuri suferit ai multe foarte, bucură-te că de Domnul te-ai premărit după moarte, bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată, ca ceea ce din pruncie jertfă fără prihană te-ai dus lui Dumnezeu, prin fapta bună, Filofteie prea fericită, celui ce din pântecele Maicii tale te cunoștea pe tine, ceea ce te-ai arătat podoaba fecioarelor și locuitoarea cămării celei de nuntă, vrednică ești de laudă. Pentru aceasta cântăm ție, bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată!